Bună ziua! O să vă arăt astăzi cum se automatizează un instant pe GPL pentru a funcționa ca o centrală. Prima metodă. O pompă care recirculă apa prin instant. Este cea mai simplă metodă, nici nu este nevoie să desfaceți instantul. Hai să pornim pompa. Acela este contactorul care este declanșat atunci când pompa pornește. Se și vede. Practic, a pornit. Deci, este cel mai simplu. Cu ajutorul unui termostat de contact, dați drumul să opriți pompa. Practic, dacă puneți termostatul de contact pe retur, dacă scade sub o anumită temperatură, pornește pompa. Aceasta este cea mai simplă metodă. Hai să oprim pompa. A doua metodă de a automatiza acest instant. Aceasta este mufa de la acel conector. Practic, mufa de la acel conector o scoatem. Scoatem aceste două conectoare, acești doi pini mai exact, cu ajutorul unor cleme Wago. L-am atins din greșeală și ar fi vrut să pornească. Deci, punem aceste cleme Wago. Folosim un cablu pe care îl conectăm la aceste cleme. Și practic acum aici putem face automatizarea. Haideți să pornim pompa. Practic pompa a pornit. Dar, având în vedere că am deconectat acel conector, instantul nu a pornit. Practic acum trece agent termic prin pompă. Haideți să conectăm. Instantul a pornit. Am deconectat, instantul s-a oprit. Este valabil același lucru, tot cu ajutorul unui termostat de contact. Practic, termostatul de contact îl legăm aici. Când scade sub o anumită temperatură, termostatul de contact va conecta acest cablu, pornind instantul. Haideți să-l facem la loc. Să nu le mai atingem să nu pornească. Deci avem cel galben primul. Și apoi cel roșu. Bun, ele intră. Conectăm mufa la loc. Și acum el ar trebui să pornească, deoarece pompa funcționează. Hai să oprim și pompa.
Instant oprim se. Ventilatorul funcționează cam un minut, dacă nu mă înșel, după oprire pentru a răci instalația. Aveți întrebări? Vă aștept în comentarii.